Ei bine, ne revedem din nou. Astăzi vom vorbi despre arhetipul fecioară. Dacă n-ai văzut celelalte materiale, te invit să le vezi, pentru că ce să vezi, ai toate zodiile pe harta ta natală și toate aceste arhetipuri se află în interiorul tău. Așa că astăzi vom vorbi despre minunatul arhetip al fecioarei, care vorbește despre un semn de pământ mutabil. Mutabil ce înseamnă adaptabil, da? Adică nu este static, nu e fix, este maleabil într-un fel sau altul. Um, Energie yin de data asta, o energie receptivă, însă o energie receptivă introspectivă pentru că este interiorizată, da? Această receptivitate. Guvernată de planeta Mercur, am omis să spun aici, am scris, am omis să spun la arhetipul gemenilor, pentru că și atât arhetipul gemenilor cât și arhetipul fecioarei sunt guvernate de Mercur. Ce se schimbă între ele sunt semne mutabile, însă unul e de pământ și unul e de aer și am uitat să precizez la Gemeni, mi-a scăpat, nu știu de ce, că Mercur este planetă androgenă, da, poate face atât de manifestare masculină cât și de manifestare feminină. Așadar, de aceea, când vorbim despre fecioară, vorbim despre receptivitate și introspecție, ok? Introspectivă, receptivitate introspectivă. Are funcția sau îndeplinește funcția în interiorul fiecăruia dintre noi, acest arhetip de a ne face atenți la detalii. Verbul la care răspunde într-un fel sau altul sau care îl caracterizează este eu analizez, eu sunt eficient. Toți avem în noi această energie, dragii mei. Manifestarea poate fi diferită, însă, așa cum am spus la toate arhetipurile de până acum, nici negativul nu e atât de negru și nici pozitivul nu e atât de luminos. Așadar, hai să încercăm să explicăm, să vedem la ce ne referim când spunem că negativul nu e atât de negativ. Îmi place mie să spun, dracul nu e chiar atât de negru când e observat, nu-i așa? Bun, vorbim despre ce e atât de rău în a fi perfecționist, în a fi critic, în a fi riguros, în a gândi în exces, de exemplu, în a fi rezervat, în a fi suspicios, autocritic cu mine însumi, da, autocritică. Ce e atât de greșit în asta? Nu e nimic greșit atâta timp cât nu se duce la extremă, la fel cum și pozitivul poate fi dus în extremă și să devină toxic atât de multă um, exces de analiză și de atenție pe detalii și atât de multă organizare, totul poate fi dus la extrem și se poate transforma în dăunător pentru noi, da? Și mai ales pentru sănătatea noastră, pentru că arhetipul fecioarei, indiferent unde se află pe harta noastră natală, are legătură cu sănătatea, are legătură cu intestinele, să spunem așa, da. Așa că tot ceea ce rumegăm, tot ceea ce trebuie să se uh, macereze, metaforic vorbind aici, toată această analiză pe detalii, această rigurozitate, perfecționism, trebuie să o digerăm într-un fel sau altul, să o înțelegem, să fim cu ochii pe ea, pentru că de aia trebuie să fim atenți la orice detaliu, mai ales vorbind de pământ, vorbim despre corpul nostru, așa că, dragii mei, realitatea, pământul ne arată această manifestare, dacă este pe pozitiv sau pe negativ. Însă, hai să vedem ce e atât de rău să fim perfecționiști sau critici. Nu, sau autocritici. Nu este deloc rău dacă nu este dus în extrem. Pentru că perfecționismul, o persoană care este perfecționistă va încerca întotdeauna să facă lucrurile nu neapărat perfecte, nu trebuie să ajungem în acea extremă, ci să le facem cât de bine putem, ok? Într-atât încât să fie utile pentru noi în viața noastră, pentru ceilalți, da? Critic și autocritic. Este foarte ok să fiu critic să fiu critic cu mine, bineînțeles, mă autocritic, să văd, doamne, e bine, îmi face bine, e bine cum gândesc, e bine ce spun.
autocritica este extrem de bună atâta timp cât este constructivă, critica la fel este foarte bună atâta timp cât este constructivă. În momentul în care sunt în extrema negativă, în care se vorbește despre acest arhetip în general, că vezi, Doamne, că e critică, nu, e foarte bine să fii critic, într-o anumită măsură, da? Și nu e nimic rău în asta. Când sunt critic pe bune, dar critica mea este constructivă, în exterior mă refer, când critic pe cineva, să-i spun, n-ai făcut bine, dar îți și spun de ce n-ai făcut bine ca să poți să remediezi, atunci nu e nimic rău în a fi de ce este ceva negativ, în a fi critic, da? Pentru că nu vorbim de a-i judeca pe ceilalți, a critica constructiv, ceea ce e o mare diferență. Rigurozitatea ne duce la, cu cât suntem mai riguroși, cu atât suntem mult mai atenți și la noi și la cerem ca și ceilalți să-și remedieze comportamentul într-un fel sau altul. Eu nu văd un lucru negativ în asta, da? Gândim în exces, da, este adevărat. Unde avem fecioara pe harta natală, gândim în exces. Nu e nimic rău în asta atâta timp cât, insist, nu ducem la extrem încât să devenim, mintea noastră să devină ca un bulgăre din ăla care se face din ce în ce mai mare și ne duce unde? Ne duce la manie, la suspiciune extrem de mare, care duce unde? La paranoia și la hipocondrie. Așadar, aici auto-observare, că de-aia vorbim despre analiză, despre atenție pe detalii și mai ales, cum am spus în episodul în care am vorbit despre soarele de pe harta noastră natală, este centrul nostru conștient, conștiința noastră. Dacă nu punem focusul pe ceea ce facem în exces, bineînțeles, sau pe ceea ce gândim în exces, nu vom vedea că suntem de fapt paranoici și hipohondri, da? Ce e rău în a fi rezervat? A fi rezervat este extrem de bine pentru că nu ai de ce să te duci să începi să povestești la toată lumea, da? Tot, nu știu, habar n-am, toate detaliile despre tine, despre viața ta, despre ceea ce faci tu în viața de zi cu zi, nu ai niciun motiv, este foarte ok, pentru că pentru mine a fi rezervat înseamnă a-mi respecta pătrățica mea. În momentul în care eu dau din casă, cum se zice așa, la toată lumea, hai că-ți povestesc tot, atunci e ca și cum invit pe toată lumea să-mi încalce teritoriul. Rezerva este foarte bună dacă nu e dusă la extrem. Extrema rezervației sau a fi rezervat este în momentul în care am încuiat ușa casei mele, n-am prieteni, nu-mi trebuie nimeni în viața mea, nici nu se mai pune discuția să vorbesc, da? E vorba de antisocializare, da? În momentul în care vorbim despre extrema acestei rezerve, ok? Una este să fii rezervat ca respect de sine și ca celălalt să-ți respecte pătrățica, și alta este, că se spune că e cel mai bine să nu știe lumea prea multe despre tine, că trezește altceva în unii care nu sunt așa de conștienți. Avem controlator. Ok. Cuvântul control de foarte multe ori este, nu neapărat că e prost înțeles, însă se ia așa, mutamu. De ce e atât de negativ să controlezi sau să deții controlul? În momentul în care eu nu mă autocontrolez sau nu controlez ce se întâmplă în casa mea, totul în jurul meu va fi un haos. Înăuntrul meu va exista un haos, în jurul meu va fi un haos. Unde este problema cu controlul când este dus la extremă? Da? Pentru că aici vorbim despre pozitivul negativului, însă negativul dus la extremă poate fi extrem de toxic și periculos. Ce înseamnă când este în extremă controlul? Când încerc și fac orice îmi stă în putere să controlez absolut toate rezultatele pe care eu le pot avea în viața mea, în jurul meu. Când încep dacă vorbim despre
relații devin posesiv cu celălalt, dar nu posesiv ca gelozie, ca și cum îmi aparține, nu. Posesiv ca eu vreau să știu ce faci. Controlul de eu vreau să știu în orice moment unde ești și pentru mine este o diferență între a fi posesiv și a fi controlator, da? Controlul duce la tiranie și posesivitatea este ești al meu. Dacă nu ești al meu, nu poți fi al nimănui. Eu fac o diferență, poate că unii dintre voi nu veți fi de acord cu mine, dar eu așa fac diferența dintre aceste cuvinte, că până la urmă sunt niște cuvinte care de multe ori le luăm mot-a-mot și nu ne dăm seama, da? Nu le căutăm o explicație mai detaliată. Da. Acum, insist, nu e nimic rău în asta, atâta timp cât nu e dus în extrem. Sau atâta timp cât nu este observabil, în care eu nu pun lumina, da? Nu pun lumina și zic că ok, stai așa. Aici am scris anxios mental și n-am explicat. Anxios mental este acea buclă mentală despre care vorbeam, în care uh, hiperventilez că nu reușesc să înțeleg, domne, de ce? De ce mi se întâmplă numai mie? De ce toată lumea face așa? Cum poate lumea să facă așa? Toate gândurile mele se dau cap în cap și e un mare haos în interiorul meu. Acea buclă mentală, repetitivă, despre care vorbim și în tarot, bineînțeles, acel 8 de spade, foarte faimos. Așadar, anxietatea mentală nu este, hai să spun că, pot să spun că nu este bună, însă în momentul în care se întâmplă în capul nostru, o simțim. Ne dăm seama și putem să o frânăm și zicem ok, trebuie să-mi ocup mintea cu altceva, să ies din povestea pe care mi-o spun și să-mi spun, nu știu, să-i dau minții mele, pentru că Mercur înseamnă mentalul nostru, modul în care funcționează mintea noastră, trebuie să-i dau alt gen de informații. Mercur era informatorul din Olimp, ok? Așadar, lucrurile pe pozitiv sau hai să zicem manifestarea pozitivă este, după cum am zis, analiza, atenția pe detalii, organizarea, practicitatea, inteligența, fiabilitatea, utilitatea, eficiența, responsabilitatea și servicialitatea, nu știu dacă e corect. Adică fiecare dintre noi avem aceste lucruri înăuntru nostru acolo unde, în acea zonă a hărții noastre natale, da? Însă, chiar dacă aici nu neapărat că vrei să știi tu unde ai fecioara pe harta ta natală, ideea este unde simți tu în interiorul tău că ești analitic, ești foarte atent pe detalii, ești foarte organizat, ești foarte practic, pentru că întotdeauna încercăm cu acest arhetip, încercăm să fim analitic, dar în ce sens? Pentru că dus la extremă, da, putem să fim foarte mentali, putem să fim foarte pe știință. Aici este știința caracterizează acest arhetip, adică știința în adevăratul sens al cuvântului. Aici vorbim despre tot ce înseamnă comprobat, nu, da, numai în spaniolă mi se probat științific. Ok? Deci, vorbim despre minte științifică. Mercur, în acest caz, are de văzut împreună cu aceste cuvinte cheie, arată modul nostru de a proba, să existe probe științifice a ceea ce noi analizăm. E ca și cum până nu văd, nu cred, da? Până nu văd sau nu este confirmat de fizică, de chimie, de matematică, de psihologie și așa mai departe, nu cred nimic. De aceea devenim, hai să spunem, foarte riguroși aici. Pe negativ putem să nu acceptăm absolut niciun fel de altă viziune dacă nu este științifică, dacă nu există probe, nu acceptăm nimic din lumea spirituală pentru că suntem foarte împământați și foarte analitica sau analizatorul din noi, da, științificul din noi vrea probe și probe. Așadar, avem un soi de problemuțe cu acest arhetip pentru că ne duce în extremă, mult prea
multă analiză duce la inflexibilitate de toate felurile, da? Inflexibilitate și complicăciunea apare în momentul în care aici vorbim despre un semn mutabil, adică adaptabil. Pare că suntem adaptabili, însă nu. Există un mare pericol cu acest arhetip, pentru că dacă nu suntem absolut autoanalitici, dar nu cu un criteriu din ăla de a încerca să căutăm explicații, da? Mercur, mintea noastră va încerca să ne dea explicații favorabile pentru noi, scuze, ne pune foarte multe scuze, de-aia sunt atât de analitic, dar nu reușesc să observ că sunt excesiv de analitic și am devenit inflexibil, nu mă convinge absolut nimic din lumea exterioară decât ceea ce eu văd, palpez, e probat științific și așa mai departe. Aici, mare atenție, toate aceste, atenția pe detalii de tăiat firul în 17, cum zic eu câteodată și în etalările mele, organizarea, e foarte ok să fiu o persoană organizată, să știu unde sunt toate lucrurile din casa mea, să știu la job ce am de făcut, să am totul ordonat și curat în casă, însă în momentul în care este excesivă organizarea, unde mă duc unde? La paranoia, mă duc la ipocondrie, mi se pare că totul nu pot să ating nimic fără mănuși, ajung să devin foarte maniatic și să încep să iau pixul ăsta de aici, da, carioca asta de aici, că nu e pusă la locul ei, ajung să cad în acel exces de, nu știu, de obsesiv-compulsiv, ajung cine știe la ce alte probleme de sănătate, probleme, tulburări, da, de personalitate, atenție mare. Practicitatea este foarte intensă înăuntrul nostru cu această, adică vrem să fim cât de practici posibil, însă aici aș lega practicitatea de eficiență. În momentul în care suntem conștienți că, ok, lucrul pe care îl fac, așa cum fac eu ce fac aici pe aceste canale, în momentul în care ceea ce eu fac are un grad de eficiență, să spunem așa, da? Este util pentru unii dintre voi, este util ceea ce fac. Este practic. Am încercat să organizez nu știu, aceste materiale în așa fel încât să fie ușor de înțeles, da? Să fie, hai să spun, util pentru fiecare dintre voi, aceasta să fie utilă informația, că este eficientă sau nu. Asta este, eu am încercat să fac tot ce a stat mai mult în puterea mea și bineînțeles că îmi asum responsabilitatea pentru ceea ce spun. În momentul în care adunăm toate aceste, da, practicitatea, utilitatea, ceea ce facem să fie practic util și eficient atât pentru mine cât și pentru ceilalți, este extraordinar de ok. Nu trebuie să căutăm. Aici în Spania se spune că există persoane care încearcă să caute 5 picioare pisici, da? Cinco pies al gato sau 3 pies al gato, depinde. Aici e vorba despre a nu tăia firul în 7, să încercăm să ajungem obsesiv-compulsiv, să ne gândim, aoleu, nu e destul de eficient ceea ce fac, nu e destul de util ceea ce fac, nu este destul de practic ceea ce fac și așa intrăm în buclă din nou. Este un arhetip periculos pentru că este mental, da? Este mental și împământat în același timp. Și trebuie să înțelegem că ne este foarte benefic acest arhetip doar pentru a încerca să fim mereu, să nu ne scape niciun detaliu din ceea ce facem, pentru că întotdeauna e despre noi, dragii mei, da? Să fim responsabili și să încercăm să fim serviabili și serviciabili, nu știu dacă cum e corect, serviabili îmi sună mai corect în românește, da? Critica asta de orice greșeală o spui este pe negativ dusă la extremă, este deja tipică acestui arhetip. Însă vorbim despre a fi
serviabil, în momentul în care eu încerc să fiu util și, um, să fac un serviciu cuiva, îl fac într-un mod responsabil. Dacă văd că nu ajunge la cealaltă persoană, serviciul meu în felul în care eu încerc să-l fac eficient, util și practic, nu mă obsedez cu rezultatele, nu ajung să devin, aoleu, să încerc eu să controlez rezultatele pentru că nu mă ajută cu absolut nimic, mă duce doar la nebuni, ok? Deci, aici avem această muncitor și meticulos, am scris, este foarte tipic acestui arhetip. Suntem foarte, pentru că are legătură cu serviciul, da? Cu a fi servicial, cu a fi eficient, cu a fi util și a fi practic și organizat, are legătură cu munca, hai să spunem, cu munca de zi cu zi. De aceea fecioara, arhetipul fecioarei guvernează casa a șasea, care este casa a muncii, casa sănătății și așa mai departe. Tindem cu arhetipul fecioarei să fim foarte centrați pe a căuta tot timpul acea muncă în detaliu, meticuloasă. Ne place să facem lucrurile, să tăiem acel fir în 17, însă aici trebuie să avem că e o fină linie între obsesiv, compulsiv și eficient și organizat, ok? Avem nevoie de foarte multă, hai să spunem, putere, avem nevoie de foarte multă putere a conștiinței noastre, soarele, da? Să fim extrem de conștienți și atenți la noi. Dacă ducem în extremă toate aceste comportamente, că până la urmă sunt comportamente, și dacă ne regăsim în acest cadru de paranoia și hipohondrie, să încercăm să reparăm, pentru că până la urmă arhetipul fecioarei are legătură cu a repara sistemul imunitar, sistemul digestiv, pentru că trebuie să se producă excreție, adică să scoatem din nou ceea ce ne intoxică. Avem motive să fim cu ochii pe noi în zona fecioară de pe harta noastră natală, ca să vedem unde nu se produce cu adevărat depurarea interioară și mentală, da? Da, știu că e complicat să digerăm ceea ce auzim, însă, da, toate aceste lucruri se află în acest arhetip și îl avem, insist, fiecare dintre noi undeva pe harta noastră natală. Nu știu dacă ar mai fi ceva de spus. Nu cred că ar mai fi ceva de spus. Nu vreau să fac materiale lungi pentru că îmi place să fiu scurt la obiect, eficient cât de mult pot. Și cam atât. Vă aștept la comentarii, vă aștept cu părerile voastre, un feedback, spuneți, vă place, nu vă place, înțelegeți, nu înțelegeți, habar n-am, tot ceea ce vreți să spuneți. Vă pupăcesc, dragii mei, ne auzim în următorul material, eu voi continua pentru că trebuie să termin toate zodiile. Vă pupăcesc, ceau!